mă uitați. Ai primit? Ai spus mulțumim? Mulțumim! Spui la moldoveni, Boda prostii? Știți ce înseamnă în limba slavă Boda prostii? Bog înseamnă Dumnezeu. Da, este conjuncția să. Prost înseamnă iertat. Dumnezeu de el. Dăm și la ceilalți. La grădinița, deci grădinița. Ați primit toți copilașii? Mulțumim toți! Eu n-am primit. La grădiniță, dincolo. Iar arată-vă ce ai acolo. Deci fă să vedem ce fel de carte ai. Vedeți că aveți și icotii acolo. Dați-mi voie să... A, caiete, da? Acum i-ați pierdut deja. I-ați pierdut deja. Trebuia întâi că ei acum sunt... Aveai amplificat, mi-am pierdut. I-ați pierdut, acum ați pierdut și au venit. Iar astea au rămas. Mă, copilași, gata, ia, domnii vor să vă spună ceva. Da? Mai ales încă o clasă în afară de grădiniță. Păi eu sunt totul aici, eu execut, eu comand, grădinița este perete în perete cu mine și eu am 4 clase. Aici. Aici. Așa. Deci, bine v-am găsit, doamna săptămână. Bine ați venit la noi și mai veniți de când în când. Greu de venit. Să știți că ne aflăm, imediat vă spun cine suntem. Cine, domnilor? Ca Nu, să dar vă... nu mai Elena... Ca să vă invităm și la altă bomboană. Datorită poetei Mihaela Procușanu Amalanci. O vedeți aici că e și foarte drăguță, subțirică, are o grămadă de cărți și e de la voi de aici. Cine știe pe unde stă? Pe unde stă Știți unde stă doamna Mihaela? N-ați fost astăzi după cărți? Așa, știi? Stați un pic mai aproape. Ai furat cireși, ai făcut ceva de pe acolo. Așa. Are cireși și dau... Încă nu. Fructenare, nu? Struguri are? Când ne reprezinți... La deal, la izvorul verde sau cum se cheamă. La verde acolo. Da, pe acolo se potrivăit. Cine suntem noi? Încep cu tânărul care mi-e foarte simpatic, Urzanu, care ar trebui să-l cunoașteți și mi-a făcut plăcere să-l aducem în coace, un tip absolvent de și lucrează și la a doua facultate. Îl cunoașteți pe domnul Marius? Da! Așa. Îi de-a vostru, din câte văd eu, nu? Da! Așa. Cine îl iubește cel mai mult? Îl iubiți pe domnul Marius? Da! E frumos? Da! E bun? Cântă la biserică cu părintele? Da! Bun! E clar, voi aveți preferințe, deci noi nu mai încăpem acum, nu? Ba da, este loc. Domnul care filmează este șeful ziarului pe care îl aveți acolo. Ia scoate un ziar de la spatele tău. Așa, scoate un ziar de acolo. Așa, de acolo. Așa, așa. Scoate și la randă. Trage de el. E frică. Ți-e frică? Așa e. Unul, măi, nu toate. Așa. Domnul Val Andreescu, care însă este și șeful ziarului pe care Ia uitați-vă, domnul, ce ziar. și are și... Are și niște cărți, este și poet, și prozator, și epigramist, adică un om de valoare al județului Vaslui. Și îndrăznesc să spun că și eu sunt bucuros să vă văd, doamnă învățătoare, bine v-am găsit și pe dumneavoastră și pe motații ăștia. Păi da, tu ai voi chiar baști, nu? A dimineața, după amiaza... După amiaza Mai sunt vreo 3, 2. Și eu sunt unul din oamenii de valoare din județul Vaslui. Cu aceasta, ce să vă spun? Doamnă Miera, eu cred că tu faci onorurile casei, fiind de aici așa, din circumscripția culturală. Da, să zicem, da. Pentru noi, pentru mine, eu conduc o asociație, un ONG în Bacău, care se cheamă Dersis Eruditio. Și este al 3-lea an când vin la școala și grădinița din Băbușa cu câte ceva. Încercăm să înființăm și o mini-bibliotecă, care am dat numele fostului director și învățător de aici, de la școală, Radu Dăscălescu. Deci un fond de carte Radu Dăscălescu.
Am adus și de data aceasta niște cărticele, câteva căinuțe pentru copii și rechizite. Și sperăm să mai venim și în alt an. Mi-ar face o mare plăcere, sper să și reușesc, eu îmi propun. De obicei când îți propui și ești hotărât, îți duci la îndeplinire planul. Și sper să ne mai vedem și în alt an. Mulți dintre, cred că mai sunt care m-au văzut și anul trecut, nu? Mai sunt din acel... Da. Așa. Și sper să ne mai vedem mai mulți ani de acum încolo. Poate atragem și vreun sponsor, că deocamdată tot ce vedeți sunt doar de la prieteni ce am reușit. De la mine, în principal, și 1-2 prieteni care au mai dat din cărticelele lor și iar lucrușoarele care le vedeți acolo sunt de la Elena Strat. Ia auziți, copilaș? Nu știu dacă o știți, Lenuța Strat a locuit și aici, acum stă undeva pe lângă București. Are o situație materială mai bună și a promis că în fiecare an o să trimită hăinuțe de la copii și nu numai. O să vedem. Deocamdată a trimis câteva hăinuțe. Da? Pe care Lenuța Strat, care stătea aici lângă școală. Iar, de obicei, cei care au ajuns foarte sus nu-și mai întorc privirea. Da. Și cam asta. Mă bucur că sunt din nou aici, la Bogușa, cum am văzut. V-ați cam împuținat. Anul trecut erați mai mulți. Era pădinișul, acum au o școală frumoasă, modernă. Măi, copilaș, Marine, tu nu mai ai vorbit. Anul trecut erau și podelele, arătau într-o stare jarnică, doar gropi. Acum s-au îndurat și au făcut. Era o mini-Sahara. Măi, copilaș, au venit niște domni la noi, da? N-ar fi venit la noi să ne cunoască acest sat mic, acest Cătun, dacă n-ar fi această doamnă Mihaela, care încă este legată de acest sat. Nu și-a uitat satul. De la București. Sigur, nu și-a uitat satul. Aici sunt strămoșii mei, n-am să pot și vrea să ajute copilașii de la școală. Unii au posibilitate să-și cumpere lucrușoare, cărți, caiete, rechizite, alții nu. În marea majoritate nu. Și de aceea noi le mulțumim dumnealor că se apleacă asupra unor sătuci așa izolate, necăjite și ne dau atenție. Și vin și ne întreabă dacă avem, dacă nu avem, ne promit, vor să aducă și noi trebuie să le mulțumim. Nu-i așa, copilași? Sper să mai și citiți, să aveți câteva cărticele acolo. Alexandre, da? Ești de acord că trebuie să le mulțumim, domnilor? Da. Ne mai așteptați pe la noi? Da. Azi că nici n-am plecat. Ați zis un nume Marin. Care-i Marin? Marin și mai cum? Săracul, nu vine dintr-o familie. Unii ești? Marin, ia ridică-te în picioare. Aranjat. Marin și mai cum? Pentru că a venit Chevron, ieri a ridicat. Doar Marin. Marin? Cum doar Marin? Atât? Nu ai un nume mic? Poți fi identificat ca de ceva? Nu ești fiica? Nu prea știi. Clasa 0. Ăsta e clasa 0. Asistenții, dar încă nu și-au lăsat ei obiceiurile de grădiniță, vorbesc mult. Poate vreunul dintre voi ajunge, o să învețe ceva, va strădui. Aveți vreunul mai deschiețat? El este un băiat bun, dar acasă nu... Felix, ce facem acolo? Box? Deci, domnișoara, doamna... Deci un pas în față. Vedeți? Doamna Mihaela v-a pus niște cărți aici, așa pe tăcute. Eu nu vreau să fie pe tăcute, ci ca voi să vedeți, să gândiți. Să spuneți că, uite, doamna Mihaela a adus cărți destul de multe. Asta costă niște bani, dar nu asta contează. Vrea să vă... Marine, vină lângă mine. Hai, vină. Marine și în față. Vină lângă mine. Stai separat, dacă nu te poți... Marine, stai aici pentru... Ia să văd dacă te bat și cu mine. Pentru liniștea publică. Marina aici sta, dacă... Marina și mai cum te cheamă? Marin și atât. Marin și atât. El trebuie să mai aibă un nume. Educative. Avem cărți de rugăciuni, vrăjitorul din Oz, curiozități din lumea viețuitoarelor. Așa, uitați tot felul de cărticele, da? Să le împrumutați. Observați? Da. Materiale? Da, asta e.
tot felul de cărticele. Da. Dacă unul, doi dintre voi o să citească și o să răspăiască cărțile astea, tot e bine. Da? Acum... Deci e fondul de carte Radu Dăscălescu, ca să știți. Așa l-am denumit. Cine vă dă cărțile astea? Cine v-a adus cărțile astea? Mihaela, Băbușa. Mai, deci e de la voi, de aici. O să fiți foarte necăjiți, să ne cereți sprijinul, ne citiți, ne scrieți, ne telefonați, că acum mai contați zicea că toți au câte telefoane. Câți au telefoane dintre voi? Absolut niciunul. Așa. Eu am acasă. Așa. Am Radu, mă. Vă dau două cărți aici, semn că noi am fost prin străinătate, prin multe țări. Se cheamă Spirale Internaționale. Până alături de Mihaela, da, sunt cărți de lectură. Așa. Doșoara învățătoare le așează mâine poemene, adică până la Paște. Așa. A doua, niște editoriale din ce am mai scos noi. Avem cărți mai multe, vreo 20 și ceva de cărți. Vă dați, doamnă învățătoare, pentru dumneavoastră unul și pentru școala altul. Așa. Eu cred că acest Marin, dacă vrea să ții cont că s-a întâlnit cu Marin, adică eu, Marin și cu Marin, unul și cu unul, cât fac? Doi. Așa. El trebuie să chemi Marin și altfel. Pe mine mă cheamă Marin Dumitru, de exemplu. Pe tine cum te mai cheamă mai decât Marin? Dar nu Marin Bătăușu, nu? Nu? Atunci, deci, pe care l-o bătă Marina Ista, ca să vezi, să-l scriu la ziar. Răducule, tu îl poți face un istoric al țării. Deci un om de la voi a ajuns în funcții importante și ce mai important este că e prețuită în toată țara românească. Și uneori, din ce știu pe internet, și în afara țării. Deci de la voi. Și era probabil tot așa necăjită ca fetița ce? Nu, Mihaela nu a fost necăjită. Așa. Da, am avut într-o dată. Bravo, Daniel. Îi se chinuie să le așeze, dar nu le stau. Doamna educatoare. Bine v-am găsit, doamne. Bine ați venit la noi. Salut, Mona. Salut, Mona. Salut, Mona. Primarul să-l cunoaște, da? Primarul, da. Și copilașii Copilașii înscriși sunt 18 azi prezenți, sunt 15, 3 au probleme. Da, Legat, 1. asta e. Eu v-am adus câte unul de cadouat. Copilaș, ia treceți frumos la masă. Antonio, stai frumos. Mihaela, îți stai fața acum, că-ți pot că-i dau câte o bomboană. Da, dați-le. Cine vrea bomboane? Cine vrea bomboane? 5. Hai, la mine, să vă dau câte o bomboană. Cine vrea? Tu vrei, da? Tu vrei o bomboană? Tu vrei o bomboană? Toată lumea să vii să ia câte o bomboană. Da, cred că trebuie să mergeți dumneavoastră să dați așa la fiecare. Păi, cu turnul de la mine. Păi, turnurilor! A, 7 este. Ia și tu. Și cu Dani, sau nu... Bravo! Ia uite că acum stă lângă perete. Dați spuneți că o să vă dea domnul niște bomboane și noi spunem cum. Ține. Maia, dar nu vrei? Nu vrei? E ca ofturit de prima zi de grădiniță la prima zi de grădiniță la Mihaela, vrei un bomboan? Aici veniți la... Păi, constructorile, Dar unde? voi ce faceți? Vă pozați de gâte? Ei deja știu să Cine a construit aici? Ei, schiduie. niște caiete de desen. Ia să încep din partea asta. Poftim. Și mai Mulțumesc! Spune Roxana, mulțumesc! Mai ales la poate nu vezi că voi vopsiți. Da, se va și dincolo. Chiar vopsiți? Dar ia uite, nu-i Wow, vopsit. la ce tunsoare ai. Tu de-a cui ești? Al lui Marin. Tot de-a lui Marin? Spune mulțumesc, dar mulțumesc! Așa? Așa, ia uite. Rude Uite, serios. ăștia constructorii sunt mai în formă, văd. Acolo sunt regine, împărătese, regi, împărați, Da. cu coroni, toate. Poftim. Da. Ne așezăm frumos în scaunele. Ia treci constructorul la ele. Unii scaunului acolo, ești. E.
Aveți grijă, nu rupeți caietele. Completele. În spațiu mic. Fie prințesa. Da, dar văd că vă străduiți. Noi, pe cât putem. Scrii cum știu că poți să scrii. Scrie permanent. Așteptăm să vină și revista, al doilea număr din revistă. Așa. Da. Mădușanu. Dar de unde ai intrat în posesie? Da, da. Văd că e rămân. Da, o avem. Scântei. Cu ceva timp în urmă ne-au donat niște cărți și ne-au umplut golurile din bibliotecă. Așa, suntem recunoscătoare și întotdeauna poarta noastră este deschisă, nu numai pentru a ne aduce, ci pur și simplu a ne vizita sau a ne aduce o vorbă bună. Domnul profesor ne-a călcat pragul de multe ori și este un musafir vechi al nostru și binevenit la noi. Și... Dar tot musafir. Tot musafir. Sau din noroc, nu știu. Da. Cred că din fericire. Este mai bine să rămâneți la stadiul ăsta. Da. Da, pe lângă ceea ce facem Și noi... Val Andriescu, poet, prozator și mai ales șeful ziarului Meridianului. Nu-l uitați că scrie rău despre voi. Scrie fabule. Scrie fabule. Scrie ce trebuie, cred că. Da. Da. Pe lângă activitățile, știu, tipice unui centru sau unei instituții cu specific medical, mai facem și alte activități, printre care azi ne axăm pe lectură, pe citit, pe carte, să spunem așa. Biblioteca este destul de răsfoită, să zicem așa, de beneficiari. Sunt în funcție de vârstă, de preferințe, mai avem și carte religioase, ei își citesc, eu știu. V-ați făcut și o capelă mică pe... Avem și o capelă, da, o capelă în care avem pe soțul Doamnei, Părintele Bogdan, voluntar și oferă asistență religioasă, consilierii și este nevoie de un echilibru întru toate, zicem noi. Vreau să spun că sunt o veche locatară a acestei instituții de primă mărime, Centrul Medico-Social Băcești. La 1 august 2012 am pășit aici, total lipsită de încredere, veneam într-o lume necunoscută mie și la orice lume necunoscută își produce în suflet o teamă. Când am ajuns la curtea, la poarta căminului, am văzut atâtea flori, așezate într-o geometrie aproape perfectă, după Feng Shui, cum era la modă conceptul de Feng Shui. Mi-am căpătat încrederea. Am zis că oamenii aceștia de aici nu pot fi decât niște oameni minunați. Și nu m-am dezamăgit. Adică s-a confirmat că sunt oameni grozavi. Am luat activitatea antimedicală de recuperare și am venit în scaunul cu rotile și am momente când merg fără scaunul cu rotile, merg în picioare, așa ca toți oamenii, pentru că așa zice că omul este un fil de iarbă, un strop de rouă, dar el este om ca toți ceilalți, chiar dacă este are un handicap. Înainte de a vă întreba încă ceva pe dumneavoastră, care e cel mai vechi dintre dumneavoastră? Beneficiar în centrul nostru, mă refer. În centru, da, hai. Doamna Zot aici. Nu, cea mai veche e Cornelia. Cornelia Sabă. Dar și toată. Doamna Zota, dar ele sunt vechi, chiar Cornelia Doamna Zota au mai vorbit cu noi. Este printre primii, este mai vechi ca mine. Eu am prins aici când m-am angajat în 2007, deși era centru de 2-3 luni. Eu am adunat cunoștințe despre oamenii de aici și am alcătuit o revistă
Centrul Medico-Social Băcești, imaginea unei lumi. O lume văzută de mine profesional și am tipărit-o deja, da, exemplare foarte bine, dar eu nu mai am niciun. Cu cine conlucrați dintre oamenii de aici? Cu foarte mult conlucrez, în primul rând, cu asistenții sociali. Care? Cu Marius Sursanu, doamna Anca Andrei, Vitalul Nicoleta, a mai fost un psiholog, Grigore, cu doamna Roxana Tănăsuc, apoi cu doamnii asistenți, domnul director Partitoscu pentru crearea unui ambient, pentru încât centrul a devenit a doua noastră casă. Spuneți-mi, doamna asistentă, câți aveți aici? Câți asistați sau cum le ziceți? Cred că astăzi sunt 84. Noi avem o capacitate de 101 paturi, dar acum doar 84. Mai avem clinici la spital. Fiecare se confruntă cu probleme și atunci apar aceste rocade și... Eu zic că nu sunt un om bătrân. Dar eu n-am 65 de ani, am 56 de ani. Inversații. Orice om are o vârstă biologică și o vârstă spirituală. Eu, dacă am lucrat așa, mi-a fost datul soții pe partea ca jumătate din viață, mă gândesc niște copii, jumătate din viață, de că pe Dumnezeu oamenii în vârstă. Să stabilesc un echilibru. În revista dumneavoastră ați dat și exemple de oameni mai așa deosebit pe care îi aveți aici, colegi? Dialogul i-am cu fiecare. Eu nu mă izolez, nu caut comunicarea, pentru că Da. toată viața mea... Dacă vreți, vă spunem și noi câteva cuvinte. Sigur că mai vreți să mă aduceți oameni sau cam aștept? Nu, este cam ceilalți și la masă. Perioada, da. Am zis perioada aceea de... Am mai vechi prietenei dumneavoastră, am revenit astăzi, urmarea gestului unei fiice a Comunii Băcești, doamna pe care vedeți aici, subțirică, frumușică și activă, Mihaela Băbușanu Amalanci, o poetă foarte cunoscută, mai ales o specie literară, haiku se cheamă. Este un istoric, este un activist social, este fosta mea elevă, mamă ce strig eu, așa, fosta mea elevă, cu care mă mândresc acum, activează în județul Bacău, dar s-a gândit la satul ei, la Băbușa, am fost acolo, ne-am întâlnit cu elevii, a făcut donații de cărți, s-a gândit la dumneavoastră și iată a venit cu niște cărți, a mai dat și altă dată. Doamna Mihaela este foarte activă și vă pomenește în sprijinul sufletului ei. Toți cei plecați de pe undeva au o bază sufletească de pe unde au plecat. Mihaela are baza sufletească aici, a avut și părinții până de curând, bunici, nu știu ce ai mai avut tu, dar poți să le spui oamenilor niște cuvinte, iar noi vă salutăm în numele grupului de presă, vă lăsăm și noi câteva cărți, un ziar, două, și mai ales ne obligăm să vă sprijinim mai mult când mai realizatori de listă, ori alte acțiuni care să vă facă bine sufletului dumneavoastră. Avem o colaborare bună. Vreau să laud pe cele două doamne, doamna asistentă pe care vedeți aici și mai era o doamnă cu care ați fost la Laza. Am fost o echipă acolo, o echipă completă. Așa faceți-o pe echipa tot. Da, chiar au fost câteva persoane care și-au pus și sufletul și timpul liber la dispoziție tocmai pentru a ne putea pregăti foarte bine pentru acel târg.
Și nu în ultimul rând am participat și la Târgul Meșterilor Populari de la Vaslui, acum între 5 și 7 zilele trecute, da. Nu ne dezicem, ne păstrăm tradiția și încercăm să aducem și noi tradiția în continuare în centrul nostru și la fel. Trebuie să știți că standul pe care l-am văzut acolo și dincoace la Meșterii Populari arată că sunteți printre dumneavoastră, sunt oameni care, cum să vă spun eu, au mâini de aur. Și în cazul lui doamna Șchioapa are și mintea de aur, pentru că dacă, mă rog, are o anumită preocupare, asta chiar înseamnă producție spirituală. Mai vreau să spun că, din punctul meu de vedere, care am văzut și alte centre medicale și alte instituții de ajutorare a omului, multe chiar, aici chiar este un centru medical, medico-social modern și model. Eu zic că aveți mare noroc că aveți o trupă de oameni deștepți și oameni foarte muncitori, că nu te poți afirma în contextul județean sau național decât dacă ești muncitor. M-a bucurat să-l văd pe domnul Ursanu, un asistent cum se cuvine, m-am bucurat să o văd, evident pe doamna, nu o văd pe cealaltă doamnă. Este important. Da, ia auzi. Și până la urmă pe oricare dintre dumnealor și dintre dumneavoastră, pentru că avem nevoie de oameni care să-și revină, care să producă, să vorbească despre ei și despre alții ca să le știm experiențele de viață. Mihaela, sigur, are ceva de spus. Da. Nu vă recită poezii, dar poate e bine să vă recite. Nu, pentru că pe ale mele nu le memorez, nu le știu. Oară oficial, cum ar veni, că am mai, din păcate, și tatăl meu a fost o perioadă aici, internat, dar a decedat între timp. În primele 2 dăți am venit cu donații substanțiale de carte, acum am mai suplimentat cu câteva, mai am o serie de volume, un număr de volume, dar probabil o să-mi găsesc timp să le aduc ulterior. Acum atât am putut aduce. Am mai avut și ceva la Băbușa de dus, niște donații. Asociația Derzis Eruditio, pe care eu o conduc la Bacău, s-a gândit în primul rând prin mine la locurile natale, Băbușa, Băcești. Aici am găsit disponibilitatea necesară în domnul Brișcaru, care m-a pus în legătură cu doamna Andrei, așa, și am găsit și locul ideal pentru aceste cărți și un spațiu generos, frumos, și mă bucur că nu sunt doar expuse, ci și răsfăite sau citite. Mă bucur că am cunoscut oameni interesați, plini de speranță, care trăiesc într-un mediu propice. Au alături oameni aplecați, sensibili, care nu sunt doar angajați, așa, care trec dincolo de aceste bariere, și dacă există un om mulțumit, sunt și eu mulțumită. Ce să vă spun? Haideți să vă spun numai dumneavoastră să nu mă audă. V-au părât că citiți cărțile. Da. Deci dacă le citiți, bine vă faceți. Dumneavoastră. Cine precum îi va fi voia, zice cronicarul, dar dintotdeauna cartea este parte din sufletul nostru. Cândva, dacă mi-aduc eu aminte, doamna Zota, când a făcut un interviu, un pic mai înainte, acum 2-3 ani, cât ați mai citit de atunci, doamnă? N-au zis foarte da. Deci, încă mai citește, eu mă bucur să văd că aveți oameni sufletiști aici, că până la urmă asta contează. Mihaela, dacă vrei, eu ce vă pot arăta? Ziarul și vreo 2, 3, 4 cărți care ce să mai... Important nu să le arăt, important e să găsească ei ce vor. Printre toate titlurile de aici, dacă găsesc... Eu zic că sunt diverse,
și pentru toate gusturile. Aveți și istorice, și polițiste, și literatură românească, și... Vă poate spune și domnul, vă scuzați, vă Da. poate spune și domnul Ralu cam câte cărți citești Da. într-o săptămână. Da. Diana, am găsit foarte multe curiozități Da. și în primul rând istoricii, că îi place și lui domnul Marin, care eu l-am cunoscut foarte mult timp și dumneavoastră Tulidi, poate. Și am o plăcere deosebită, mai ales când văd, când apar ziarele. Da. Nu numai Meridian, în general. Și referitor la centru, este foarte bine organizat, mai ales de când s-a dat în folosință clădirea asta nouă. E dotat cu toate, în primul rând medical, asistentele, bineînțeles, infirmierile, sala de educație fizică și așa mai departe. Haideți să glumesc un pic. Da. Aș vrea să glumesc mai mult, dar... Așa, o întrebare serioasă, mai întâi. Vă simțiți singuri aici? Dat fiindcă boala, că bătrânețea este vârsta singurătății. Vă simțiți singuri? Depinde de socializare, să mai prietenesc unul cu altul, ne simțim bine, să mai organizează și unele excursii din timp în timp. Sărbătorile cel puțin sunt respectate. Vă dați câte o țuică la sărbătoare? Meniu mai special. Un meniu mai Mai special. este un par de cuvinte. Nu se spune. O spus meniul special. Marius e rău, ce face? Marius? Mie mi-a devenit El foarte e simpatic. pionul principal aici. Cel puțin eu... Atunci nu-l fă pion, fă sură, cală, regină. Așa se spune. Aveți regină aici, nu? Domnul, depinde, Regină. majoritatea depinde în mai multe probleme. Nu numai ca asistent social, dar îi dă și un sfat deosebit, afară de ceea ce trebuie să ne... Cine mai are cel mai tare la șah aici? Juca șah? Au fost jucători. Rei nu joacă mai mult. De pescuit, cine pescuiește? Are unica. Pescuiți de prin cărți, intelecțiuni și alte chestii. Am pescuit, dar nu mai este posibilitate. Mergi, de exemplu, eu am avut parelă, nu pot să mai merg bine, cu mâinile din greu. Deci, diverse probleme. Am preferat asta, e o pasiune Care nu se rară. uită. Eu o să, adică domnul Val Andreescu, care va face reportajul, va scrie că e ordine, e frumusețe la dumneavoastră, că unii dintre dumneavoastră, că nu pot fi chiar toți, sunteți mulțumiți cu viața de aici, că personalul este activ și de ce nu, că vi se creează condiții să vă petreceți cu folos, cu folos pentru dumneavoastră și de ce nu și pe ceilalți. Că e pentru dumneavoastră dacă citiți sau mergeți și pentru ceilalți dacă faceți expoziții sau ce mai faceți dumneavoastră aici. Că bănuiesc eu că nu-i numai asta. Sunt și asta. Sigur că da. Ați colaborat și cu cei de la Negrești, am văzut cu doamna Lămâița, nu? Băbușanu. Da, am colaborat. Am colaborat în anii trecuți, în general la sărbători, la 8 martie, că atunci vin copilașii și ne bucură și ne cântă sufletul permanent. Sperăm să facem și o colaborare în viitor cu Centrul de Tineret din Negrești. Da. Acolo un domn foarte, foarte talentat, sculptor, pictor. Cine-i? Petronel Stanciu se numește, din fericire mi este și vecin și atunci am putea colabora mult mai bine și dumnealui a fost prezent la târg. Da, noi idei, planuri avem, acum să vedem cât de mult o să le putem pune în aplicare, dar pentru că suntem tineri și avem forță, cu siguranță vom reuși și avem și susținerea necesară, cu siguranță vom reuși. Văd Cornelia a dispărut, voiam să-i fac așa o introducere. Astăzi am avut o invitație la carte, la lectură. Cărțile întotdeauna ne fac să ne retrăim tinerețea, să simțim ceea ce citim, de multe ori să ne transpunem sau să ne regăsim într-o carte.
dar întotdeauna o carte merge cu o muzică bună. Și tocmai de aceea voiam să ascultăm măcar o melodie cântată de Cornelia. Un talent deosebit, care încă nu s-a pierdut în ciuda bolii. Și chiar dacă poate ați mai auzit aceste melodii care ea le va interpreta, consider că pentru dânsa va fi și va rămâne întotdeauna în mintea noastră, chiar dacă va fi sau nu va mai fi la noi. Da, 2-3 minuțele se întoarce. Da. Cât personal sunteți voi aici? Păi, acum ne mai puțin. Suntem mulțișori, cred că este cam 100. Cu tot oamenii, cu tot personalul. Nu voi, numai personal. Personalul medical și de întreținere. De întreținere, în jur de 20. Cam 20. Poate mai și doamna Cornelia. Deci auxiliar. Ia să auzim pe doamna Cornelia. Da, o rugăm pe Cornelia să ne cânte ceea ce va dori ea. Oricum are, de-ai fi tu Salcie la mare, memorabilă melodie și care întotdeauna ne cântă Sfântul. Dacă mai vrei, poți să mai găsi o melodie când ne stăm. Pe prietenul și colegul meu, Val Andrescu, să vă citească ceva, măcar o fabulă sau o epigramă, pentru că este un poet foarte talentat. Îmi pare rău că mă depășește. Și domnile voastre, da, și cei care au grijă, niște oameni adevărați specialiști. Am scris cum am putut mai bine, cu metaforă, am scris despre simțămintele care vă încearcă pe domnile voastre aici. Nu este ușor să stai departe de familie. Știm că o parte din sufletul domnilor voastre a rămas acolo, dar este bine să amintesc faptul că sunt oameni minunați aici și aveți un colectiv bun. Iată, se face în muzică, iar întâmplarea frumoasă de astăzi este extraordinară, pentru că ne întâlnim cu cartea Miloșa și ne întâlnim cu oameni minunați care dăruiesc din sufletul lor bucurie. Iar cartea este nemaipomenită și
totdeauna când citiți, și sunt bucuros că domnilor voastre citiți, să vă gândiți la cei care ard și scriu o carte, ca unul care am aproape 10 cărți, mă rog, creații, știu ce înseamnă să te scoli din somn imediat și să scrii, să arzi, să nu mai dormi, să nu mai mănânci până nu termini ceea ce îți dă Dumnezeu ca să scrii. Să nu uitați că, dincolo de acești oameni buni care aveți aici, dumneavoastră cladeți și pe Dumnezeu, care în sufletul dumneavoastră totdeauna vine cu o bucățică frumoasă, fără de care nu se poate. Vă mai spun ceva, faptul că în rândul oamenilor minunați, scădut special, este șeful meu. Chiar dacă e șeful meu și am obligația să-l laud, n-am de ce să-l laud, pentru că este o sonitate, o capacitate, o personalitate de talie nu numai națională. Dumnealui a făcut televiziune, a făcut radio, a făcut ziarul acesta la care am bucuria să lucrez. Domnul a scris 24 de cărți și încă mai are în sertar atâtea șerți de spus. A făcut foarte mult bine și oamenilor și instituțiilor. Este, dacă vreți, vicepreședintele Uniunii Ziariștilor din România. Și pentru că am fost pomenit ca scriitor, și cred că este cineva aici care știe că sunt scriitor, dar posibil să nu mă recunoască, poate de asta sunt emoționat. Am ascultat poezii de dumneavoastră. Tică Moraru, le știm de multă vreme, eu o știu din vremuri și mai bune, la probe și la figurat. Nu știe că eu fac țăristică și scriu. Să încerc, n-am venit pregătit cu nimic pentru domnile voastre, dar poate găsim ceva să vă placă. Iată, cu poezie de dragoste. Toți avem nevoie de dragoste la orice vârstă, pentru că dragostea nu are vârstă, nu-i așa? Și am să vă pun câteva întrebări. Prima rază de la soare, din albastra geana al zării, de ce în ochiul tău apare ca un semn al exclamării? De ce primul foșnet verde al pădurilor de vise mă conduce și mă pierde către zone nepermise? De ce ochii sunt fântâni cu cristal de apă pură? De ce îmi ții inima în mâini și un deget mic pe gură? De avem visele înghețate? Hai în codru ce ne știe să mâncăm pe săturate resturi de copilărie. Curgă lacrima pe sân și apoi verde împăratul o să ne așternă patul cu salteate în mușchi bătrân și cerceat de frunză arsă. Baldachinul boltă întreagă, doi luceferi lumânări și afla vom cine leagă de zei și de muritori. O la Daniela, că e modernă, bea, fumează și are un corp perfect sculptat, într-un punct chiar excelează. Mulți bărbați n-au confirmat. Și am înțeles că cineva o să fie preot în curând și îl semnesc foarte mult. Azi l-am cunoscut, dar mi-e foarte drag. Cu iertăciune spun o epigramă mai, mă rog. Și că preotul a luat o roabă și a muncit 5 nopți din greu, făcând popa bună treabă cu roaba lui Dumnezeu. Vă mulțumesc!